Salutare tuturor și bine m-am găsit la acest episod. N-am mai postat videoclipuri pentru că am fost răcit și am avut treabă cu temele, cu astea, cu scrisul la școală și așa. Și de-aia. Acum fac un nou episod și astăzi ne jucăm Roblox. Frate, așa. Nu știu că Roblox azi. Să știți că... Bă, frate. Aș vrea să joc astăzi joculețul acesta. Ce este? Frate, așa. Mamă. Aha. Ce sta, poate, is this monstru? E un profesor ceva asta. Da. Hai să intru pe el, că nu știu. Nu știu despre ce este vorba. Vă dau mai încet ca să mă auziți pe mine că e... Așa. First person. Da. First person. Easy. Dau easy, ia. Ia să văd. Oh my god. Ce-i? E o mașină? Nu ca aici. Mă duc după săgețile astea. Oh. Ia. Să ai pe gemate. Așa. Deci. Trebuie să apăs pe butonul ăla. Bă, cred că e șmecher jocul ăsta. Băi, ce mai ciudat. Așa. What? Ce mă? Trebuie să mă urc pe cutiile astea. Să fac aici parkour direct. Parkourist, ce sunt eu? Atât de ce asta? Am colectat ceva. Pus pe butonul ăsta și se deschide ușa. Ia. Mă duc prin vent ca Amogus. Strictus. What is this? Bă, să bese. What is this? Bă! Frate, ăsta e rapid. Gata? Ok. Atât a fost. Bă, da, ai un pistol în mână, vedeți? Acolo prin, așa. Deci ai un pistol în mână. Bă, că asta e foarte bătrânească, bă. Ia ce aici? Betty and Ben. Ce stăm? Cred că e un tablou ceva. Deci, ce aici? Betty. What? Ce? What? Touch frame with painting in hand. Nu știu ce scrie aici. Betty and Ben. What? Ce mă, Betty? Așa. Mi-e somn. Mi-e somnic. Ia ce aici? 3 pen paintings. Ce aici, mă? 3 pen paintings. Ok. 3 paintings. Păi ce aici 3 paintings? 3 paintings. Păi 3 paintings, dar ce paintings, mă? Asta aici. Ce aici? Stai. Păi nu știam despre ce e vorba. Ia mă, fratele. What is this? Unde? Ce mă? Păi e cel mai ciudat joc din lume.
Haide. Șovel. Ok. Șovel. Sap în jos. Așa. Ia. Ce aici? Asta așa. Caina. Ok. Ok, caina. Haide să iau. Vreau să colectez ăla. Bă, dar nu mă lasă jocul să colectez. Haide. Deci. Gata, mă, l-am colectat, că mai pot eu. Așa. Așa. Am ce foațos sunt. Așa. Ce aici? Oh. Mă duce asta în sus. Ok. Mă duce. Gata. Trebuie să nu pic în ale. Mă mănâncă urechea. Așa. Ale, foațosule. Așa. Cel 1. Ce e mai aici? Canalizai? Văd acolo un WC. Adică aici nu e canalizare. Nu, aici nu e canalizare, dar este aproape să fie canalizare. Aproape e canalizare. Ce e aici, mă? Mă bat cu unul. Adică nu mă bat, mă. Nu mă bat. Mă. Așa. Nu. Mă fac parkour. Sunt cel mai noob. Haide. Deci. Ușor, Matei. Ușor, Mateuțule. Ușor. Foarte ușor. Așa. Bine că am reușit. Așa. Deci. Bang așa. Așa. Ce aici, mă? Trebuie să-l activez asta. E acolo ceva. E acolo ceva de colectat. Așa. E asta de colectat. Bă, da. M-am blocat. Lasă. Mai bine mor. Așa. Am murit. Bă, am murit. Adică tu ai murit. Așa. Ne. Nu cumva să pic. Deci nu cumva să pic, efectiv. Nu cumva să pic, ia. Așa. Mamă, frate. Ce e aici, mă? Reset planks. Plancuri. Plancuri, uite plancuri. Așa. Trebuie să iau aici toate plancurile astea. Și drumulețul ăsta ne duce undeva. Așa. Bem, mai iau un plank. Bang. Așa. Bang, mai iau un plank. Ia. Cred că atâta, nu? Cred că da. Stai puțin. Hai. Nu
merge să urc. Bă, nu merge să urc. S-a buguit jocul. Bă, s-a buguit. Bă, s-a buguit, efectiv. Gata, mă. Că nu mai pot. Așa. Așa, mă, că ziceai că s-a buguit. Și chiar s-a buguit acolo. S-a băguit. S-a buguit. Nu știu. Ce, mă? Ce, mă? Frate, eu nu știu ce s-a întâmplat aici. S-a montat robotul. S-a montat Robocop. Nu mai înțeleg nimic. Ce e aici? Antena, pistol. Pistol e aici. Ia, trebuie să apăs butonul. Ce s-a deschis, mă? Ce s-a deschis? A, ușa asta, ușile astea. Apăs butonul. Aolo. Să nu mi zici că mă bat cu Robocop acum. Aolo. Vai de capul. Mamă, mă bat cu Robocop, bă! Fraților, mă bat cu Robocop. Băi, dau. Bă! Să nu mă moare. No! No, mă moare. Fraților! L-am bătut pe Robocop! Mamă! Ce pro player sunt! Exit. What? Apăs pe buton. Ce s-a deschis, mă? Ce s-a deschis, mă? Mamă, cum s-aude? Bă, cum s-aude? Bă, cum s-aude, mă? Bă, s-aude pentru numai fel. Bă! Ha! Așa. Au. Bun. Am colectat aia. Așa. Zbang. Și cu zbang. Cam atât a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dați acolo un like și un subscribe și ne vedem data viitoare cu un alt videoclip. Pa, pa!